Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată, sunt tare încântată să fim din nou împreună, de data aceasta pentru o lectură a lunii martie a acestui an 2026. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este o lectură totuși general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți și fiecare gest de apreciere, fiecare gând bun care vine din partea voastră este o mângâiere pentru toată munca pe care eu o fac aici și pentru asta vă mulțumesc tare mult. Cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că rezonați, că mesajele vă aduc claritate, vă aduc ghidare sau poate chiar liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și de ce nu să lăsați și un like, este important. Îmi cer scuze. Atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, așa că unicul lucru necesar este decât dorința și plăcerea voastră. Acum, dragilor, îmi cer mii de scuze, sunteți ultima zodie și credeți-mă că fără neapărat să găsesc o justificare, dar este foarte complicat. Am încercat să fac toate lecturile într-o singură zi, să le editez în așa fel încât nimănui să nu-i lipsească lectura generală pentru luna martie. Doar că asta mă costă. Laringele se resimte, este obosit și îmi creează această iritație. Dar nu mă las, chiar dacă sunteți ultima zodie, trebuie să o duc la bun sfârșit. Acum, luna martie pentru voi, dragilor. Luna martie, așa, per general, începe cu o lună plină în Fecioară, pe 3 martie, care continuă să scoată toată mizeria de sub preș. Asta va face că la nivel global, cât și la nivel individual, personal, să fim mai critici, pe de-o parte, și să fim oarecum mai atenți. Mai atenți la detalii, mai atenți la ceea ce contează. Prima jumătate a lui martie vine cu dizolvarea unor situații care nu prea erau un pic în ceață, să spunem așa. Da, apare o instabilitate posibil în comunicare, oamenii vor fi mult mai sensibili, reacțiile emoționale se vor transforma din reacții emoționale individuale în colective, așa că prima jumătate a lunii e pregătirea pentru acțiunea care vine după 20 martie, când soarele iese din zodia voastră și se mută în Berbec. Și avem parte de echinocțiu de primăvară, când ziua este egală cu noaptea și când începem noul an astrologic. Ceea ce ne îndeamnă să observăm ce nu mai funcționează, să fim atenți la semnalele subtile și la acele informații care ies la suprafață, lăsând oarecum deciziile un pic în așteptare până după data de 20 martie. Voi, în mod special, sunteți, ca să spun așa, beneficiarii unei intuiții foarte bune și luna martie pentru voi este luna voastră de final, dar și de nou început. De ce? Pentru că încă soarele se află în semnul vostru până pe 20 și cumva îți va da o anumită vizibilitate, dar un Mercur retrograd te va face să îți reevaluezi direcția personală. Iar după 20 martie spune că începi
un nou ciclu, mai ales pe partea asta a finanțelor. Cumva finalul și începutul se cam întâlnesc, așa că folosiți-vă intuiția pentru a alege ce merită păstrat și ce trebuie lăsat până la urmă în spate. Pe partea muncii, spune că în prima parte a lunii se cere mai multă analiză, se cere o reorganizare și există posibilitatea să apară anumite întârzieri sau reluări de proiecte, dar după 20 martie atenția se mută pe bani și pe siguranță. Și acum că tot am vorbit de bani, se recomandă în această lună martie atenție la cheltuielile emoționale, cel puțin în prima jumătate, iar după 20 martie se pare că apare o șansă de a te consolida din punct de vedere financiar. Pe partea dragostei, cei care vă aflați într-un cuplu, într-o relație, în prima parte a lunii, cumva simțiți așa o sensibilitate crescută în relația voastră, cu apariția unor discuții despre viitorul vostru împreună, da? Iar după 20 martie lucrurile cumva se stabilizează sau pur și simplu se ia o decizie clară și definitivă. Acum depinde și unde va înclina această balanță și o să vă explic imediat și cu energiile, cele 3 energii principale ale lunii martie. Cei singurei, se pare că veți avea așa un magnetism foarte crescut în prima parte a lunii, lucru care va face posibilă o reapariție a cuiva din trecutul vostru, iar după 20 martie posibil să apară dorința, cu siguranță va apărea dorința de stabilitate, dar o stabilitate reală. Nu mai este loc de visare, de iluzii, hai lasă că poate, cumva vreți stabilitate reală. Că vorbeam de energii, luna martie este guvernată de către împărăteasa ca și energie principală, apoi ajutată de spânzuratul și de arcanul major lumea. Ce înseamnă asta? Înseamnă că există potențial de a avansa, de a avea abundență, de a te dezvolta, dar înainte de a face toate aceste lucruri, sau mai degrabă zis, acest lucru depinde foarte mult de acea perioadă în care trebuie să te oprești, trebuie să analizezi, trebuie să privești anumite situații din perspective diferite pentru a le înțelege, pentru a nu lua decizii eronate și numai în acest fel anumite etape, anumite cicluri din viața voastră în sfârșit se pot încheia și vor da loc noului. Acum, haideți să vedem, am împărțit deja luna lui martie în 4 săptămâni, cele care sunt întregi, da? Și să vedem așa ce este important de știut pentru fiecare săptămână. Și avem aici un moment plăcut încă din prima săptămână cu un prieten foarte apropiat, prietenă foarte apropiat. E vorba de cineva apropiat vouă din cercul vostru intim, cu care veți petrece probabil momente plăcute, dar care totuși sunt importante, pentru că arminter n-ar apărea aici. Avem dealurile. În a doua săptămână posibil să vină tot felul de obstacole, tot felul de piedici. Acum depinde de ce arie vă interesează pe voi, poate să fie pe muncă, pe bani, pe relație. Cert este că sunt aceste obstacole care parcă cum vine una, mai stau un pic, vine și cealaltă, o succesiune, ca să zic așa, de mici piedici care se interpun și pe care va trebui să le depășiți. Cea de-a treia săptămână vine cu laleaua, o pasiune foarte mare față de cineva sau față de ceva. E o atracție puternică aici. Și în a patra săptămână avem harpa, care ne vorbește de o mare fericire. Deci, așa cum am mai spus, se vede clar, cumva, prima jumătate a lunii este un pic mai provocatoare, dar încet, încet, cumva,
lucrurile, să zicem că se așează la fiecare la locul său. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în luna martie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional, provocarea voastră este aceea de a vedea exact unde mai investiți timp, energie, bani, poate într-un proiect care vă interesează. Avem Marele Preot, avem Magician. O să știți că suportul, resursele vă vin ori de la o persoană de încredere pentru a rezolva această situație. Nu știu, poate e un proiect la care voi ați lucrat și care parcă nu vedeți rezultate sau rezultatele încă nu sunt așa de vizibile precum ați spera voi. Dar potențialul, să zic așa, resursa vine ori de la o energie de pământ, special Taur, care are o anumită înțelepciune, care vă poate da un sfat bun și poate chiar să vă întâlniți, nu știu, că e un profesor, că e un mentor. Este cineva de care voi veți avea nevoie și în felul ăsta ori puteți colabora foarte bine cu această persoană și să vă ajute pe planul ăsta al muncii, ori vă poate ajuta, nu știu, să vă organizați mai bine, să aveți rezultate mai bune la locul actual sau pur și simplu să reușiți să rezolvați această situație. În mare parte, trebuie să vă spun că acest 7 de monede vorbește foarte mult de posibilitatea deschiderii unei afaceri proprii sau de găsirea unui job. Dar resursa, din câte văd, în primă fază vine de la această energie care aș zice că te va ajuta și luna lui martie pentru voi puteți avea parte de o îmbunătățire în carieră sau într-o activitate comercială și chiar vă poate ajuta să vă găsiți și un job dacă sunteți în căutarea unui job. Acum, pentru alții dintre voi e posibil să aveți un ascendent în Taur și atunci chiar voi aveți această resursă, această energie de a vă organiza mult mai bine, de avea această atitudine, dom'le, vreau să colaborez, vreau să comunic, da? Și cumva poate voi la rândul vostru puteți să ajutați pe cineva și asta este posibil. Cert este că lucrurile cumva vor avea un final bun. Mergem mai departe, de să vedem pe parte financiară. Pe partea financiară, provocarea pentru voi este tocmai închiderea. Avem chiar unul dintre cele 3 arcane ale acestei luni martie, avem lumea. Și lumea vine cu provocarea de a închide o anumită situație legată de bani, de a o finaliza în sfârșit. Sau poate de a-ți îmbunătăți în sfârșit situația financiară, de a trece peste anumite dificultăți. Și în felul ăsta să reușiți să obțineți stabilitate. Resursele voastre sunt un 3 de cupe. Un 3 de cupe care îmi vorbește de ideea asta de a nu exagera și cumva poate să vă gândiți un picuț mai mult la voi și să nu mai înșirați bani în stânga și în dreapta. Poate să fie și asta, pentru că dacă nu se face acest lucru, automat ajungem la un 5 de monede. Eu aș spune că resursele voastre sunt destul de limitate și asta poate din cauza faptului că nu știu dacă există persoane sau există anumite obiceiuri pe care voi le aveți de
a fi așa mână darnică cu prietenii, cu apropiații. Trebuie să vă gândiți un pic la voi din punctul ăsta de vedere financiar, pentru că avem un 5 de monede care trebuie să vă atragă atenția. Da? Vă poate duce într-o situație destul de delicată și chiar dacă voi știți că este posibil să fie temporară, să nu dureze foarte mult, dar chiar și așa, poate fi o lecție pentru voi. Poate fi o lecție pentru voi și o poți vedea ca pe o greșeală, într-adevăr, dar îți cere responsabilitate pe viitor. Și aveți tentația, poate unii dintre voi chiar să vă simțiți vinovați, să vă simțiți apăsați. Dragii mei, într-o manieră, să zicem, un pic mai blândă, am un mesaj, să zicem, mai care are în mare parte cam aceeași conotație, dar un pic mai blând. Aș spune că provocarea este aceea de a conștientiza anumite schimbări care apar pe finanțe sau într-o anumită situație financiară. Și ar fi bine totuși să vă bazați pe un sprijin real și, cum să spun eu, cu discernământ. Și bineînțeles, nu știu, mi-apare această oarecum, nu știu dacă neapărat risipă, dar poate chiar să cheltuiți și pentru bunăstarea voastră și să nu țineți cont totuși. Pentru că 5-ul ăsta de monede, chiar dacă îți spune, domne, evită panica, încearcă să-ți gestionezi cu grijă resursele care le ai. De fapt, asta ar putea să fie așa concluzia generală. Aveți un pic mai multă grijă de bănuți. Mult mai multă grijă pentru că totuși 5-ul ăsta de monede ar trebui să vă trezească. Dacă nu o veți face, e foarte ușor. Știți cum e că e foarte greu să crești, dar foarte ușor să te duci în jos. Acum, asta este energia. Poate că la unii dintre voi nu le place ce aud. Alții se pot regăsi. Nu, chiar vreau să insist pe acest lucru. Tarotul nu vă obligă să faceți absolut nimic. El prezintă niște energii, eu le interpretez în fața voastră, în așa fel încât voi să înțelegeți, să vedeți, rezonați, nu rezonați, dacă rezonați, să știți cumva, să aveți o idee de cam ce ar trebui de făcut, pentru că decizia până la urmă rămâne la voi. Nimeni nu vă ia liberul arbitru, puterea de a decide și luați aceste cărți de tarot și mesajele lor ca o ghidare și nimic mai mult, nu ca pe obligație. Ne mergem mai departe și haideți să vedem pentru relații, pentru viața sentimentală, cei care vă aflați deja într-un cuplu, într-o relație, la voi provocarea, dragii mei, o provocare la care o să vă comportați un pic infantil, un pic adolescentin, ca să spun așa. Vine cu un as de monede, un as de monede care îmi vorbește într-adevăr de o conexiune destul de bună în relație. Asta nu înseamnă că nu e loc de mai bine, dar deocamdată voi sunteți în energia aia a unui paș de cupe, într-o energie în care sunteți așa, visători, sunteți foarte emoționali și nu mă miră pentru că, așa cum bine am văzut, până către un pic dincolo de jumătatea lui martie, sunteți foarte încărcați emoțional cu soarele în pești, sunteți mai romantici, poate că unii dintre voi sunteți doritori să aveți un copilaș și lucrul ăsta vă face așa mai sensibilicoși. Știu că nu e corect exprimarea, sper să nu mă trezesc iar cu vreun comentariu, o zic intenționat, dar sunteți mai sensibili într-adevăr.
Asta e resursa voastră și în felul ăsta veți acționa. Chiar dacă poate ați trecut de mult de prima tinerețe, atitudinea voastră posibil să fie una foarte juvenilă, așa, și foarte romantică și foarte drăgălașă. Dar, în același timp, un pic lipsită de maturitate. Acum, rezultatul, un 3 de bâte. Asta îmi spune că atâta timp cât voi vă simțiți apreciați, cât timp vă simțiți, cum să spun eu, alintați, cât timp oarecum vi se hrănește această atitudine juvenilă și tânără, lucrurile merg foarte bine în relație. Dacă nu, tot acest 3 de bâte, e posibil ca unii dintre voi să începeți să priviți către alte țări. Să începeți să vă puneți întrebarea, dom'le, dar sunt cu cine trebuie? Sau sunt în locul potrivit? Așa că depinde foarte mult de voi. Iar aici trebuie să fiți un pic atenți, pentru că totuși din toate aceste 3 energii nu-mi reiese o energie sau o gândire, ca să spun așa, matură. E mai mult ceva ce vine din emoție, ce vine din intuiție, poate. Da, totuși ar fi bine să vă recăpătați, ca să spun așa, energia aia totuși matură, așezată înainte de a lua orice decizie referitoare la relațiile voastre. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei. Burlăcei și burlăcițe. Ia să vedem, voi ce aveți? La voi provocarea vine de la un 7 de bâte. Hei, dragii mei, dragi, voi sunteți veți intra într-o perioadă în care provocarea vine din faptul că unii dintre voi sunteți interesați posibil de o persoană care este ori greu accesibilă, ori, nu știu, poate datorită funcției, ori este foarte autoritar, nu știu care are legătură cu zodia Berbec. Poate să fie cineva poate mai în vârstă ca voi. Dar aici e un lucru foarte interesant. Este o energie, într-adevăr, pentru că voi vă trageți resursele, să zicem așa, din această energie. Speranțele voastre pleacă din această energie. Avem împăratul pe planul ăsta sentimental, pentru cei care sunteți singuri, funcționează, ca să zicem așa, în primă fază, pe atracție, la început, care ar putea sau nu să fie reciprocă, mare atenție. Dar de asemenea, tot această energie a împăratului îmi spune, chiar dacă atracția poate nu este reciprocă, poate cu răbdare, poate cu persistență, poate crește. Doar că avem un 3 de spade, care îmi indică faptul că, din păcate, pentru unii dintre voi, și eu nu pot să vă mint, sunt adepta adevărului crud, dar unic, decât a unei minciuni frumoase care trebuie îmbrăcată de fiecare dată când se ajunge la ea. Treiul de spade îmi vorbește de persoane care vă vor decepționa într-un interval scurt de timp. Vestea bună, pentru că există o veste bună, chiar dacă poate voi nu o vedeți, este că mai bine că ați văzut acest și veți vedea acest lucru mai devreme decât mai târziu, când poate deja, cum să spun eu, începeți să vă formați sentimente. Este, să zicem așa, un eșec amoros. Un eșec amoros pentru că energiile totuși și interesul, să spunem, nu este sau nu va fi reciproc. Din păcate sau din fericire. Acum fiecare o interpretează
cum simte. Dar să știți că voi rămâneți în picioare, nu trebuie să vă dezamăgiți, să spui, eu uite domne, și am stat și m-am chinuit și am încercat să-i atrag atenția și am arătat că uite, îmi pasă și am arătat că uite, mă interesează persoana lui și apare o... Acum, eu nu știu, e o dezamăgire. Cât va fi de mare, cât va fi de mică, ca și intensitate, n-aș putea să vă spun. Dar aici apare o dezamăgire. O dezamăgire în scurt timp. Ca să... Și nu vreau să bag bățul prin gard. În general, energia împăratului, așa cum am mai spus, chiar dacă la început nu este reciprocă și puteți fi dezamăgiți, este posibil, nu se exclude ideea de a avea un pic de răbdare, un pic de persistență și lucrul ăsta poate crește. Dar este un subiect tabu, nu știm până nu încercăm, nu? Haideți să vedem acum ce mesaj au florile pentru voi, dragilor din Pești, în luna martie. Și, desigur, profit de această ocazie că vorbim de flori și le zic la mulți ani tuturor energiilor feminine, tuturor doamnelor, domnișoarelor. Avem 1 martie, o să avem 8 martie, mămicilor, bunicilor, surioarelor, indiferent ce poziție aveți voi în viața socială, în viața voastră de familie, la mulți ani, dragilor, să fiți iubite, să fiți înconjurate de dragoste, de respect și să fiți puternice. Haideți să vedem și de asemenea la mulți ani tuturor peștilor care până pe 20 își vor celebra zilele de naștere, desigur, la mulți ani, indiferent că sunteți femei, bărbați, băieți, fete, la mulți ani tuturor și multă sănătate și tot ce vă doriți. Și acum haideți să vedem mesajul florilor care vine de la un trandafir roșu și spune: deschideți inima. Promisiunea unei iubiri importante nu se poate realiza dacă tu nu îți deschizi inima. Așa, iar în felul acesta îți vei putea vindeca acele blocaje, acele răni din trecut, pentru ca tu să poți trăi adevărata pasiune pe care o cauți. Probabil că sunt energii între voi care încă au rețineri. Și apropo de acest lucru, să știți că uite că vreau să o spun, numai că mintea mea este destul de obosită după o zi întreagă de lucru. Vreau să vă mai spun un aspect. Cei care aveți un ascendent sau lună Venus în Berbec, este posibil ca voi să nu acordați atenția necesară, să tratați poate tocmai datorită acțiunii acestei energii a împăratului unui potențial pretendentă. Și știți cum e, că dacă tu nu te deschizi, nici celălalt nu se va deschide și atunci, pac, apare dezamăgirea. Și asta poate să fie. Acum haideți să vedem și ce mesaj are Universul pentru voi, dragii mei din Pești, în luna martie. Care este mesajul Universului pentru dragii mei din Pești? Ia să vedem cu ce vine de data aceasta. Un mesaj, te rog. Ia să vedem. Și spune așa că un capitol nou în viața ta este pe cale să se sfârșească. Nu, un capitol din viața ta este pe cale să se sfârșească. Păstrează decât lucrurile frumoase cu care să începi următorul capitol. Dă-i drumul oricărui gând care nu este la îndemâna ta, pe care tu nu-l poți controla și mergi înainte. Poți descoperi lucruri frumoase care se desfășoară în fața ta
Dați așa un pic. Să le așez, pentru că nu vreau să vă dau și o traducere care să n-aibă sens. Haideți să vedem. Deci, un capitol din viața ta se apropie de sfârșit. Fii sigură că lucruri frumoase te așteaptă în acest următor capitol. Renunță la toate lucrurile care sunt scăpate de sub control și mergi mai departe, pentru că sunt lucruri mai frumoase în față decât oricare altul pe care deja l-ai lăsat în spate. Așa că este clar, este concis. Cine a rezonat cu el știe exact despre ce este vorba. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi, pentru această primă lună de primăvară și dorindu-vă un martie minunat tuturor, sper din suflet ca această lectură, ca mesajele ei să vă fie ajutat un pic, poate prin ghidare, poate prin claritate sau poate printr-o percepție diferită a vieții. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră reîntâlnire, desigur, dragilor, nu uitați, cu siguranță sunteți suflete frumoase, așa că încercați să zburați înalt cel puțin și lăsați așa pacea, iubirea, credința să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.